și de coco. Da. Păi să o pun. Nu știu sau. Da. Hai să cântăm. Buburina. Dacă nu face ce-ți place, cred că Ce? eu cred. Hai, mami, mai sus. Nu vreau să le pun acolo. Unde vrei tu, mama? Unde vrei tu le pui, da? Auzi, Amalia, încearcă să nu poți. Bine. Bine. Ele cred că am pus. Da? Da. Păi du-te și pune acolo. Apasă pe ăla. S-a făcut. Hai că mai avem ceva de făcut. Să dăm mogoșelele din zahăr. Da. Poate poți să faci asta de mască? Da. Cu detergent? Și de ce mami le spui pentru că sunt murdare? Bine, mă. Bine, le spălăm normal.